Capitolul 4. Iată în adevăr ce vă spunem prin cuvântul Domnului. Noi cei vii, care vom rămânea până la venirea Domnului, nu vom lua-o înaintea celor adormiți. Căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va pogorî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Apoi noi cei vii, care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh. Și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Mângâiați-vă dar unii pe alții cu aceste cuvinte. Acolo veșnicii tu nu descuraja, că scurtă este vremea și Domnul ne-a luat sus acolo în slava sa. Suflete, ce te gândești, de ce nu te pocăiești? Ai grijă la ce privești, când pe internet tu ești, dar tu să nu privești la lucrurile lumești, că vai, ce greu ți-a fi când Domnul va reveni, că vai, ce greu ți-a fi, oare cu cine vei fi, dar unde vei pleca când pleci din lumea aceasta? De ce nu te pocăiești și nu vrei să te sfințești, că cel păcătos n-o să fie cu Iisus aici, va rămânea când va veni răpirea, că cel păcătos n-o să fie în cer sus aici, va rămânea când va suna trâmbița. Mireasă și ca să ajungi acasă, dacă vrei să fii mireasă și ca să ajungi acasă, tu nu te îmbrăca cum se îmbracă lumea, dar tu nu te îmbrăca așa cum este moda, dar să te pocăiești și pe Domnul să-l cinstești, dar să te pocăiești și pe Domnul să-l iubești. Ascultă, va intra cu el la nuntă. Cine de Domnul ascultă, vom intra cu el la nuntă. Da, cel păcătos nu va fi în cerul sus aici, va rămânea când va veni răpirea. Dar cel păcătos nu va fi în cerul sus aici, va rămânea când va veni răpirea. Iubesc pentru că m-ai mântuit, te iubesc Iisus, iubit, eu te aștept ca să vii, dar să mă duci Iisuse cu tine.
te gândești nici de sus, acolo cer, unde-s tu mai bucuri, dar vino, nu mai sta și nu mă în slava ta, da, vino și mă ia și nu mă în slava ta. Când Domnul ne va lua sus acolo,
Să primești cu luna.
stăruiți în rugăciune, stăruiți în fapte bune, trăind în pace și sfințire, să avem parte de răbire. Trăind în pace și sfințire, să avem parte. Thank you.
mai e la lucrurile noastre, valusime negrai, fame nevesc. Astfel zice Duhul Sfânt în suflete de bărbat, câtă vreme vei alimenta candela cu un de lemnul sfânt, elamantus tania valusime nograntei valusement, multe suflete se vor mai lumina, câtă vreme vei asculta glasul Domnului și vei sta în ascultare față de vocea Domnului, e camia velte zime nograntei valusement, multe suflete vor veni la viață și la mântuire. El imanogrante valus imenograe palmene valus eman. Per amantus tania valus imenograe palmene vil. Și în ogorul Domnului vor mai intra suflete, zice Domnul, la omene valus imenegrante valus eman pentru a se completa numărul de plin. El amenograante valus imenegrae palmene valus eman. Preot manovel te zime no grande ve lucrul acesta și lucrarea aceasta este mai mare decât toate lucrările care se mai fac pe pământ. Înțelege, zice Domnul, că este o lucrare mai mare decât toate lucrările care se mai fac. E ca mia val te zime no grae talmene valo zime no grande ve lu zema. Preot meno valo zime negrae talmene vel. Dacă sufletele se vor mântui, zice Domnul, și vor ajunge la viață veșnică, sunt mai mare preț decât tot aurul pământesc. Elamenogrante valus dimenegrae almenevel. Nu pun niciun preț, zice Domnul, și nicio valoare de pe lucrurile care vor peri în curând. Dar sufletele care se vor mântui vor avea un mare preț și o mare valoare. Fii prea și vegheator în direcția aceasta, zice Domnul, și în lucrarea aceasta, pentru că este o valoare mare și un preț mare, zice Domnul. Cheamă-L pe Domnul în lucrarea și în ogorul în care ești chemat. E cania vei pe zime nograie talmene velozeman. Și gândul acesta să te însuflețească în toate lucrurile, zice Domnul, că astfel vei vedea mâna Domnului într-o măsură mai mare, vei vedea planul celui sfânt într-o măsură mai mare și vei putea depune mari mărturii. E ca mia velte zime no grante valo zeman, almene velo zime no grante valo zeman și numele Domnului se va proslăvi. E canante paro de velte zime no grante valo zeman, almene velo zime no grait, almene vel. Manaid velozime negrante va, mărire celui viu, glorie celui viu, sanare, sarul tău de lumină, să lumineze viața noastră de fiecare.